Am ieșit la o plimbare de dimineață împreună cu Pietru, cu Năstica și i-am pus întrebarea lui Pietru ce îi place lui cel mai mult aici în America. Și unul din lucrurile care îmi arată acum, priviți. În America, legea este lege și respectată. Sigur că sunt excepții și oamenii mai încalcă legea, dar de la vârstă foarte fragedă sunt învățați că legea are un scop, are un sens și îi face pe toți oamenii egali. Masa la care e o masă de picnic în parc, e un parc public, unde vin părinți și cu copii. Deci dacă vă uitați atent, masa e făcută în parametrii legali, puși în funcție de autoritățile care au grijă de lucrurile astea. Deci, sunt 3 scaune și Din trei părți are scaune, da? a patra latură este fără scaun și spui întrebarea pentru ce. Și răspunsul este, fie e pentru mama cu copilul, care copilul e în cărucior și atunci copilul îl aduci cât mai aproape și el are acces la tot ce se întâmplă pe masă ca și ceilalți maturi și sănătoși. Sau, de cele mai multe ori, este pentru persoana cu dizabilități care e în cărucior. Și căruciorul vine până la masă și iarăși el este la un nivel cu toți ceilalți. Dar gâștile astea, păsările astea ce sunt? Gâște, evident. Gâștile se numesc gâștile canadiene. Multe din ele chiar și-au crescut bobocii aici, pe malul râului Connecticut, unde ne aflăm noi. Noi suntem în parc aici. Da, suntem într-un parc public, da. Dar cele mai multe din gâștele astea sunt deja migrate din partea de nord, statele mai de nord sau chiar din Canada. Aici fac un popas. Ele sunt popas, da? Sunt un popas până vin gerurile mai mari și dacă îngheață apa râului, se îndreaptă spre statele de la sud, cum ar fi Florida, Mississippi sau Louisiana, în zona aceea. Deci, dar dacă nu, rămân aici. Da, dacă iarna e așa mai moale, rămân aici pe toată iarna. Și vânatul este permis numai că aici, da? Vânatul este permis, acum e sezonul de vânătoare, undeva în decembrie se încheie, dar nu ai voie să vânezi 500 de fiți, vreo 250 de metri de la o localitate sau o casă. Deci sunt numai anumite zone. Deci dacă ele sunt în localitate... Nu, nici vorba. Aici te mănâncă pușcăria dacă te apuci, te plimbi cu pușca la marginea localității și nu ești la distanța care legea îți permite. Este ce poliția ecologică. Da? E foarte bine. Mai sunt bucure. oameni buni la inimă care le mai aruncă pâine, le mai aruncă resturi, cu toate că și lucrul ăsta este interzis. Da, de ce? Pentru că e animal sălbatic care el trebuie să-și mențină obiceiul să se hrănească singur. Știi? Faptul că este hrănit artificial sau cu bucatele noastre îi schimbă și metabolismul, dar și, cum îi zic, purtarea și obiceiul de a mai fi pasăre sălbatică. Da. Deci parcul a fost renovat la inițiativa unei familii care au avut... Deci era parc aici înainte. Era un parc, dar era într-o stare așa nu chiar arătoasă și deja era foarte, foarte deplasat, rămas în urmă în toată tehnologia și locurile cu copiii să se joace. Și atunci, asta e istoria care eu am auzit-o, fiindcă am primit scrisori în poștă. Era o scrisoare venită din partea unei familii care au avut un copil cu dezabilități, cu handicap ceva. Și ei au vrut să facă în memoria copilului, împreună cu alți donatori, au vrut să facă ceva special pentru copii. Și au întrebat familiile din oraș, din zona asta, ce ar vrea ei să vadă în parcul ăsta. Și atunci, interesant este că dintre moldoveni au spus că vrem plasa pentru volei. Noi jucam volei aici, am fi... Și-au pus plasa pentru volei. Au pus plasa pentru volei. moldoveni. Ce frumos! Nu neapărat pentru moldoveni. Dar la cererea moldovenilor, da? Da, moldovenii au fost, cel puțin câteva familii care eu știu și am vorbit cu ele, noi am fost cei care am zis, da, vrem terenul volei pe nisip, pentru că acolo e nisip, nu e iarbă. Da. Și mai este și o placă care se zice că, iată, toată structura aceasta este plasată, dedicată de către numele persoanei care a slujit 21 de ani pentru parcuri de recreare în zona noastră, zona orașului Montague.
Și display structure. Asta, Da. terenul ăsta de joacă. Da, e terenul de dedicat joacă, ei. dar nu numai teren de joacă, pentru că ne uităm acolo este scheletul unei balene și vara curge apă. Ăsta, da, nu înțelegeam unde e. La Ăsta e albastru, scheletul, da, acolo curge apă, copiii Distracții, da? distrează mi vara închipui. când e soare. Curge apă și aleargă sub apa asta. Da. Așa. Foarte frumos. Da, e gândit, e gândit. Și asta e moale, asta e un fel de cauciuc. Și copilul dacă cade nu se julește, nu-și face vânătăi. Și aici e așa. Asta e lemn. Asta e lemn. Deci copacii care au fost dărâmați de furtună, copaci care s-au îmbătrânit. Da, este utilajul special care așa îl mărunțește și asta se folosește pentru unde se joacă copii. În loc de pietriș, în loc de... Și aici se curăță rău, da? Deci, da, ei se pregătesc pentru sezonul de iarnă. Curăță toate bârnile astea care au venit din susul râului în urma unor ploi torențiale destul de puternice au fost vara asta. Și barajul ăsta, el nu-i că să prindă lemnele și gunoaiele care le aduce apa. Dar acolo noi avem rampa unde oamenii cu luntrele cu motor, bărci mai mari, ei se plimbă în susul râului. Dar aici, unde podul, avem cascadă. Aha. Și atunci asta este limita până unde cei cu canoia, cu bărcile, cu luntrele pot să meargă. Da, el numai până aici. Deci la limita asta, la... culorile astea, bacurile astea, cum să le numim? E bara pentru ei, nu pot veni. Da, deci ăsta e semnul până unii pot să meargă. Ei nu pot să treacă dincolo de barajul ăsta. Așa arată orașul Turner's Falls. Turner's Falls, nu-i Greenfield Da. ăsta, da? Da, deci e cascada lui Turner, fost ofițer în armata britanică și pentru că aici este o cascadă, ofițerul ăsta în armată a făcut el niște acte brave și atunci localitatea i-a pus-o în numele lui. Sper ăștia să nu-i găsească ceva Cascada lui rău ca să schimbe numele. Știi că Cascada lui acum Turner. au schimbat numele la De peste fapt, 100 de păsări Da. din America pentru că de fapt găsi ceva... cu ce s-a evidențiat Mr. Turner e ceva rău și sperăm să nu-i schimbe numele localității. Dar, deci a fost o... Hai sigur, nici nu zicem ce-a fost rău. Nu, Și la video zicem, nostru, nu, că să nu-i zicem. facem rău lui Turner, da? Nu, zicem, deci a fost o încăierare între ostași și indienii locali aborigeni. Dar ce indieni au fost aici? Mohawk, deci sunt indienii erau băștinașii. S-au încăierat, britanicii sigur că au avut puterea, au reușit să-i biruie și acolo la cascadă au murit mulți indieni. Și pentru că asta el s-a... Da, prin asta s-a evidențiat că într-o luptă, într-o bătălie locală, au reușit să-i câștige pe indieni. Și-au câștigat reputația și numele de ostaș bravo, dar un fel de masacru a indienilor, care nu e un lucru cu care tare putem să ne lăudăm. Deci, Am ajuns la... Tot e un fel de parc, foarte mult oameni își plimbă câinii aici, oameni vin la pescuit sau care cel puțin fac sport, dar e menținut de companii a utilităților, cum ar fi la Moldova Union Fenosa, ăștia cu electricitatea, ei donează bani și mențin tot parcul ăsta, ei îl mențin din banii lor, deci noi nu contribuim noi și nu cineva... Și nu primăria orașului. Nu-i primăria orașului care să doneze banii și hai să fac ceva pentru oameni. Deci și companiile mari care își fac banii de pe seama oamenilor, ei întorc înapoi, deci fac un act de caritate. Deci plătești bani, dar ei la rândul lor... Păi sigur că noi luăm electricitatea de la ei. Fiecare casă, fiecare companie, fiecare entitate
juridică sau privată sau comercială, cine n-ar fi, folosește electricitatea de la compania asta. Și atunci ei fac și ei un beneficiu comunității prin menținerea unui parc. Acolo este o hidrocentrală, E da? o hidrocentrală, e de capacitate mică, nu mi-amintesc în ce an a fost făcută, dar vă uitați... Și ajunge, capacitatea este suficient pentru Nu, tot orașul? nu e suficientă pentru tot Și orașul, acolo nu. e hidrocentrală. Nu. Dar e făcut rezervorul ăsta de apă foarte frumos. Uitați-vă, lebedele, gâștele, rățele. Exact. Da, foarte mulți pescari aici vin și se relaxează. Persoane care își plimbă câinii. Unii care le place sport, nu sportul, dar jogging, să alerge. Da. Avem un sezon. Deci când plouă, până unde se ridică râul? Se ridică până aici. Noi putem... Iată, uitați-vă. Acolo un copac arată nivelul până unde s-a ridicat râul, da? Acolo a rămas de la nivelul apelor. Punga aceea albastră, o dus apele. Wow. Deci, primăvara, când se topește zăpada, cascada nu se vede. Cascada e astupată în piatră, în apă. Pietrele toate sunt apă. Acum, pur și simplu, noi avem un sezon, o perioadă de mai puțină ploaie. Deja mai multe săptămâni când plouă foarte puțin. Dar e ceva un pic diferit de alți ani și apa râului a scăzut. Dar este foarte frumos. Da.